Am renunțat la tot ce am avut mai scump ca să-ți câștig dragostea. Dacă primești darul Fiului meu Iisus, mă primești pe mine și nimic nu te va mai despărți vreodată de dragostea mea. Întoarce-te acasă și vei avea parte de cea mai mare sărbătoare pe care a văzut-o vreodată cerul. Ți-am fost dintotdeauna tată și ți voi rămâne întotdeauna tată. Întrebarea este, vrei și tu să fii copilul meu? Te aștept. Cu drag, Tatăl tău, Dumnezeul cel Atotputernic.